Dragilor și bun găsit la întâlnirea cu Prof Online. Începem, repet. Treaba. Și tema pentru acasă. Acasă. Clasa a 5-a. Zi, ce venea? Rezultatul calculului 1 la 4-a. Deci 1 la 4-a. Plus 2 la 0. Da. Este egal. Repede, asta e simplu. Păi, 2 la 0. 1, 1 și 1, 2. 2. Altul. Numărul pătratelor perfecte din secvența. Așa. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, este. Numărul pătratelor perfecte de aici. Care sunt pătrate perfecte? 3. Sunt 3 pătrate perfecte? Nu. 1 este? Da. 4. 4. Și 0. Ah. 0 la orice putere este 0, nu? Deci și 0 la a doua este 0. Așa, câte sunt numărul de aici? 3. Numărul lor egal cu 3. Asta ceva. Ultima cifră a numărului 2 la 2003 este egal cu 2 la 2013. 2013, da? Da. Ultima cifră lui este, cum facem aici? Pe 2000. Ne amintim ciclul. 2 la 1-a. Știm ciclul din 4-4, da. Parcă a fost, nu? Da. Adică 2 la 2 la 4K, ca atunci când 2 la 4, 2 la 4 e 16. Da. Deci 2 la 4K e 6 ultima cifră. 2 la 4K plus 1 e atunci ca și cum ar fi 2 la 1. Este 2. 2 la 4K plus 2 e de parcă ar spune 2 la 2. 2 la 2 e 4, nu? Da. Deci ultima cifră e 4. 2 la 4K plus 3 e ca și cum ar zice 8. Da. Deci asta este situația. Trebuie să împărțim la 4 să vedem dacă dă restul 0, dacă dă restul 0 e ultima cifră 6, dacă dă restul 1 ultima cifră este 2, dacă dă restul 2 4 și dacă dă restul 3 8. Deci 2013 împărțim la 4 repede. Te rog, Ștefania, vorbește. 2013 împărțim la 4. 4 în 20 de 5 ori, 5 ori 4, 20, nimic, nimic. Îl coborăm pe 1, 4 în 1, 4 în 1 de 0 ori, îl coborăm pe 3, 2 în 13, 4 în 13, 4 în 13 de 3 ori, 3 în 4, 12 și restul. Deci 2013. Așa o să zicem, 2 la 2013 egal cu 2 la 4 ori 503, nu? 4 ori 503, ori 503, plus restul, cât restul? 1. Și, acum, dacă restul este 1, care va fi ultima cifră? Când restul este 1? 2. Uite acolo, vedem, nu? Când restul este 1, ultima cifră este 2. Deci va fi un număr lung, ultima cifră 2. Terminat ești. Dacă 1 plus 2 plus 3 1 plus 3 1 plus 3 plus 5 plus puncte puncte plus 13 așa. Egal cu x la 2. Da. Atunci numărul natural x este... Atunci x egal cu 5, da? Da. Păi, hai să vedem. Cât face suma asta? 1 plus 3 plus 5 plus 13. Avem aici niște variante. Adică A7, B26, C49. Nu, nu interesează, noi calculăm, lucrăm. Variantele cele o să vedem dacă ne merim. Da? Da. Noi știți calculăm suma asta. Da. Știm numărul de termen. Cât este? Nu-s toți. Dacă e rația. Da, trebuie să aflăm rația. De ce am face? Suntem din 2 în 2. Da. Atunci face 13 minus 1, 13 minus 1,
Totul de împărțit la... La cât? 2. Plus 1. Asta e numărul lor. Da. Numărul lor. 12 împărțit la 2 plus 1. 6 plus 1 egal cu 7. Și atunci, suma asta, 1 plus 3, zicem 1 plus 3 plus 5 plus puncte, puncte, plus 13, este egal cu primul plus ultimul, adică 1 plus 13. Dauzi, nu? Oricât sunt ei, oricât sunt ei, și ei, am aflat că sunt 7, tot asupra 2. Și face 14 pe 2, 7, ori 7, 49. Da? Și acum zicem, toată suma am înlocuit cu 49, vine 49 egal cu x la a doua. Cine la a doua face 49? 7. 7. Deci de aici rezultă că x egal cu 7. Terminat, ești. Da. Și este aici. Da? Da. Este. Sigur că e așa. Mai departe. Numărul pătratelor perfecte de două cifre este egal cu... Numărul pătratelor perfecte de două cifre este egal cu... Păi să vedem care sunt. Începem. Care este primul pătrat de două cifre? Primul pătrat. Pătrat de două cifre. Primul. Primul pătrat de 11. Două. 11. Nu-i pătrat perfect. Că nu este să găsești cineva care la doua să facă 11. Primul pătrat. 6. 6? Dar e din două cifre 6? 49? Păi nu-i pe atunci, mai e de vreme. 49 este 36? Cât? 36 este și el bun. Mai jos. 20. 25 este. Da. 20 nu-i, că nu-i nimeni la pătrat. 10. Păi 10 nu-i pătrat perfect. Adică faptul că e pătrat perfect, găsește altcineva care la a doua să facă 10. Nu se găsește nimeni. 12 pătrat perfect? Nu. Nu se găsește nimic care la a doua să facă 12. 16 este. Că se găsește cineva. 4. 4 la a doua fac 16. Deci primul pătrat perfect este 16. Apoi al doilea. 18? Nu. 18 pătrat perfect? Nu e pătrat perfect. 25. Pentru că 5 la pătrat. Da. Deci 4 la pătrat este 16. Următorul este 25. 5 la pătrat 25. Apoi? 30. Nu. 36. Că e 6 la pătrat. Apoi? 49. 49. Apoi, hai. Mai vreau. 36, 49. 64. Aici e 7, nu? 7. 7 la 2, 49. 8 la 2 urmează. Care e 64. De așa numărați, păi am numărat 4, 5, 4 la 2, 5 la 2, 6 la 2, 7 la 2, 8 la 2, 9, 81. Deci, 64. 81. Și 81. Și atât. Și atât. Deci sunt câte? 7, 8, la a doua și 9 la a doua. Deci numărul pătratelor perfecte din două cifre, numărul lor este 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci răspunsul aici, 6 pătrate perfecte din două cifre, da? Da. Numărul lor egal cu 6. Dintre numerele A egal cu 2 la 33. A egal cu 2 la 33. Și B egal cu 3 la 22. Da. Mai mic este numărul. Cum facem aici? Păi scrie pe 33 la 3 ori 11. Așa. Deci egal mai departe cu 2 la puterea. Le comparăm. 3 ori 11. Da. Și ăsta altul? Mai B-ul va fi? 3 la 2 ori 11. 2 ori 11. Mai echivalent cu 3 la... 2 la 3. Aia. Deci egal mai departe, continuăm la. Da. 2 la 3. Tot la 11. Și mai jos 3 la 2, tot la 11. Da. Dar nu doar ce? 2 la 3 face cât? A, face 7. 2 la 3 cât face?
8 la 11. Deci avem de 8 la 11 și comparat cu 9 la 11. Păi care, care e mai mic? Care, așa o zic, care e mai mic? Ai mai mic. Deci 8 la 11 e mai mic decât 9 la A. 11, ce înseamnă că ai mai mic decât B. Terminați aici. Așa trebuie să fac. Dintre numerele. X egal 2. Da. 2 la 5. Da. Bună ziua. Lasă-mi revine de la ora... cât vine? De la 7. De 5 jumate la 7 și la 7 la 8 jumate. E clasa 7-a. Da. Sediul este aici, vis-a-vis de liceul de construcții, chiar în colț cu liceul Alexandrei. Scrie pe geam, este Neraton, scrie, dar scrie și Fundația Prof. Online. Scrie, scrie, este jos acolo la geam, Fundația Prof. Online. Eu sunt la treabă acum, sunt la clasa a patra. Dacă deschideți calculatorul, vă uitați, vedeți lecția la clasa a patra. Sigur, puteți veni. La, la șapte, am spus, nu? Așa. Și astăzi, și astăzi, sigur. Zilnic, așa este. La revedere. Așa, și acum? Așa, dintre numerele. X egal cu 2 la 55. Deci, X egal cu 2, X egal cu 2 la puterea 55. Y egal cu 2 la 33. 2 la 33. Și Z egal cu 2 la 44. Așa. Care dintre numerele acestea? Da, este cub perfect. Care dintre acestea este cub perfect, da? Dintre numerele acestea. Vreau idei de la voi. Mă gândesc că poate fi 2 la 33. Da, nu răspundem așa. Nu? Da, da. Să avem argumente. Că... Aba, nu, nu. De, de ce? Deci nu, nu, nu. De ce abandonezi ideea? De ce nu, nu, nu? Pentru că mă gândeam că e 2 la 11 ori 3. 2 la 11 tot la 3. Și pasat... 2 la 11... E perfect. E cu perfect, păi foarte da. Bine. Nu trebuie să abandonezi ideea. Da, cum am urmărit. Deci ea... ea hai să mai continuăm, mai să mai lucrăm. Și vine 2 la puterea... Cât? De la puterea 11 ori 5... 11 ori, 11 ori 5 aici, da? 2 la 11 ori 3. 11 ori 3. A. A, vrei să-l scrii aici, da? Deci vine 2 la 11 a. Totul la 5 a. Asta nu-i cu cub perfect. Y egal cu 2 la 11 ori 3. Egal cu 2 la 11 totul la 3. 2 la 11 totul la 3. Și este. Da, este egal cu 2 la 11 ori 4. Echivalent cu egal cu 2 la 11 ori 4 și face 2 la 11. Totul la 4. Totul la 4. Ăsta e cel mult împătrat perfect, dacă vreți. Da. Din ce motiv? Că 4 îți scrie 2 ori 2. Da? Da? 2 ori 2. Și totul la a doua poate să fie 22. Poți să scrie așa, 2 la puterea 22. Totul la a doua. Poftim. Și este împătrat perfect. Bine. Dacă 2 la 6 ori 2 la 6 ori 4 la 7 da. Ori 8 la 8 egal cu 2 la x, atunci numărul x este... Atunci x egal cu 5, da? Ce ai facem aici? Pe 4 la 7 putem să scriem 2 ori 2 la 7. 2? Ori, 2 la 2, totul la 7. Da, 2 la 2, totul la 7. Și așa cum a zis ea, 2 ori 2, totul la 7. Poate să fie și așa. Dar nu ne convine mai bine așa. Deci zicem, 2 la 6, ori. 2 la 2, totul la 7. Da. Ori. Ori.
Ori 2 la 3 totul la 3 la 3 totul la 2 la 3 totul la a 8. Deci vine 2 la 6 ori 2 la 2 totul la 7. Nu putem face pe 2 la 6. Pentru că într-un fel știm cât e. Pe cine? Știi? 2 la 6. Nu ne interesează rezultatul. Înseamnă cu baza 2. Putem să dăm o înmulțire, da? Nu e convenabil să faci. Stricăm. Stricăm jocul pe urmă. Ori 2 la 3, totul la 8, da? 2 la 6, ori 4, nu, ori 2 la 49, ori 14. Așa, 2 la 14, se mulțesc este, da? 2 la puterea 14. Așa, ori 2 la 24. 3 ori 8, 24. Și dau mai departe, mai lucrăm încă. 2 la 6 plus 14 plus 2. Așa, scopii baza, se adună exponenții. Deci vine 2 la 6 plus 14 plus 24. Echivalent cu 2 la 6. Egal, egal. Da. Că n-am zis egal cu 2 la X, ca să zic echivalent. Deocamdată lucrez pe membru stâng. Chiar mă însâng. Zice membru stâng. Membru stâng, da. 6 plus 14, 20, cu 24, 44. 2 la 44. Deci membru stâng ăsta este. Și acum? 44. Acum zicem 2 la 44, nu? Tot membru stâng la lucrat. 2 la 44 egal cu 2 la X. Și X egal cu 44. Sigur că da. X egal cu 44, termen de X. Deci, atenție, ce a fost aici important? Să vedem că avem înmulțiri și vrem să fie aceeași bază. Și am lucrat la 4 ca 2 la 2, au loc 2 la 3 și toată chestia s-a, membru sunt s-a lucrat și când am finisat, 2 la 44 egal cu 2 la X, iată că pe X l-am găsit. Da, mergem mai departe. Uniți prin săgeți fiecare egalitate din păi coloana terminat? A. Nu. Mai. E același. A, manualul și tu, da. Dictezi tu. Da, te rog. Uniți prin săgeți fiecare egalitate din coloana A cu valoarea din coloana B, pentru care egalitatea devine adevărată. Da, să vedem coloanele. Da. Așa, A. 3 ori 3 ori 3 ori 3 egal cu, egal cu 3 ori. De 4 ori, da. Asta e coloana A și am pus-o cu B, pentru că răspunsul e 4. 3 ori 3 ori 3 ori 3 ori 3 ori 3 ori 3 egal cu 3 ori cât? 4. X egal cu 4. 2 la 15 plus 2 la 16 egal cu 2 la 15 ori. Și trebuie să dăm un sus. Am înțeles, am înțeles. Gata, e clar. Dar trebuie să copii și o coloanele, nu așa? Da, da. Acum dai tu și copii. Deci așa se face. Coloana A are A mic. 3 ori 3 ori 3 ori 3 egal cu 3 la X. 3 la X. Așa zicești, 3 la X. Iar dedesubt B-ul, un altul, se copie toată coloana. 2 la 15 ori plus 2 la A16 este egal cu 2 la 15 ori cât? Ori X. Da? Eu nu știu eu. Ce? 3 la X plus 3 la puterea X plus 1 egal cu 36 36 dar nu-i bine aici. Egal cu 36, X nu lipsește. Vedeți? Deci vine numai 36, simplu, dar unde e X-ul? A, 3 la X plus 3 la X plus 1. Da, da, corect. Egal cu 36, D-ul, 1 plus 2 la X, 1 plus 2 la X, plus 3 la X, egal cu 6. Coloana B este următoarea. 1. X egal cu 1, 2, X egal cu 2, 3,
x egal cu 3, 4, x egal cu 4 și 5, x egal cu 5. Și noi trebuie să facem legătura, care cu care, da? Prima este data. Da, trebuie să dau carta. Și acum, luăm și lucrăm prima parte, găsim pe x și vreau facem legătura. Da. Deci pentru a. Pentru a avem așa. 3 ori 3 ori 3 ori 3 de 4 ori egal cu 3 la x. Echivalent cu. Vedeți, la o egalitate zicem echivalent, da? Da. Bun. Și vine 3 la cât a vine aici? Dacă sunt 3 ori. La? A cât a? 3 la 4. 3 la 4. Vine 3 la 4 egal cu 3 la x. Echivalent cu x egal cu 4. Și acum, pe a, punem săgeata unde vedem x egal cu 4. Aici. Da? Da. Bun. Ne uităm, plecăm la B și lucrăm. Pentru B, zicem, 2 la 15 plus 2 la 16 este egal cu 2 la 15 ori x. Echivalent cu? X egal cu 1. Nu știu. De unde ți-ai dat tu seama că e bun? Lucrăm. Da. Și zicem, 2 la 15 plus, ce să fac aici la 2 la 16? 15 plus 1. Ca să putem scoate un factor comun. Deci egal cu 2 la 15 plus 1, da? Da. Și egal cu 2 la 15 ori x, nu? Da. Ca să scrie echivalent. Echivalent cu? Și acum, faptul că e plus 1, de ce am făcut oare cu plus 1? De unde provine adunarea exponenților? La ce operație? Când se adună exponenții? Când înmulțim două, da? Da. Deci, practic, zicem 2 la 15 lăsăm așa, plus 2 la 15 ori 2 la 1, da, egal cu 2 la 15 ori x. Echivalent cu? E, dăm un factor comun pe 2 la 15. Așa. 2 la 15 pe 1 plus 2. Da? Egal cu 2 la 15 x. 2 la 15 pe 1 3. Deci 2 la 15 ori 3. Egal cu 2 la 15 ori x. Deci rezultă că x egal cu 3. Da? Deci rezultă că x egal cu 3. Și dacă x e egal cu 3, cum facem legătura? De la punctul B? B la 3. La 3, da? Uitați, x e egal cu 3. Deci B-ul aici. X-ul este 3. Să lucrăm pe cealaltă. La ce? 3 la x. 3 la x plus 3 la x. Ori 3 la 1. A, deodată, foarte bine. 3 la x ori 3 la 1, ia? Egal cu 36. Echivalent cu? Scoatem un factor pe 3 la x. 3 la x. 3 la x. Pe lângă 3 la 3. Pe lângă 1. Ah, da, 1 plus. Atenție mult acolo, te păcălești, da? Da. 1 plus 3 egal cu 36. Echivalent cu? 3 la x ori 4 egal cu 36. Echivalent. Putem împărți totul prin 4, că 3 și 6 sunt parte prin 4. Și echivalent cu 3 la x egal cu 36 împărțit la 4, 3 la x egal cu 9. Și 9 se mai poate scrie 3 la 2. Deci vine 3 la x egal cu 3 la 2. Adică x egal cu? X egal cu 2. Ducem săgeata de la 2. De la ce la 2. Perfect. Să ne uităm la ultimul. 1 plus 2 la x, D-ul. 1 plus 2 la x plus 3 la x egal cu 6. Ia să vedem cât face. Cum gândim acolo?
Încercăm și noi un X acolo. Putem face prin... Încercări. Da. N-am ce face aici, că nu... Adică vine cel mai corect 1 plus 2 la 1 plus 3 la 1. Deci luăm 1 plus 2, 3. 3 plus 3, 6. Corect. Deci vedem că X egal cu 1, X egal cu 1, verifică. Adică ce se întâmplă? 1 plus 2 la 1 plus 3 la 1 egal cu 6. Da. Acum întrebarea ar fi, nu mai fi și alte valoare? Numai 1 să fie. Ia să vedem 2. Să vedem dacă pentru 2 verifică. 1 plus 2 la 2 cât face 4 plus 3 la 2 9 egal cu, muncim cât zi care face? 1 și 4, 5 cu 9 14 14 care e mai mare ca 6. Dar cu cât urcăm acum la 2, la 3, la 4 numele și mai mare. Doar corect 1 este, da. Deci X egal cu 1 este singura variantă și de la D ne ducem la primul. Da. Și cu asta am terminat. Ieșiți-o, mergem mai departe. Calculați. Da? Și tu ai din astea înainte? Nu, eu am... Ai altceva. Cu divizibilitate. Am înțeles. Deci, hai să zicem celelalte ieșiții care le avem. Am lăsat eu... Buletele acela, unde? Nu-l văd, iau altul. Dar ce-am făcut eu, l-am ascuns? N-am mult, l-am pus pe aici, gata. L-am găsit, dar... Eu l-am ascuns, probabil cap. Nu-i seama că găsesc de lucru. Locați fața spunele cu buletele. Da, găsesc de lucru. Mi-e teamă că o să fii tu niște ghiși tari și atunci mai găsesc și eu altceva de făcut. Ia să vedem. Calculare. 1, plus. Așa, zicem. Destul de greu, ce ziceți? Da? Adică nu mă speriați, nu? Nu. Vedeți dumneavoastră, dacă mă speriați. Da? Dacă vedeți că fug de la tablă, înseamnă că gata, m-am speriat. Ia să vedem. 1 plus 6 plus 6 la 2 plus 6 la 2013. Ulu! Pe naște foarte greu. Da. Da. Și ce se fac cu astea? Se calculează suma asta? Da, calculați. Așa zice? Da. Și calculați. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 pătrățele. Adică 12 rânduri. 12 variante? Nu, 12 rânduri. Trebuie să ne capă 12 rânduri pe foaie. Suma asta? Da. 12. Deci calculați așa ceva? Calculați. 1 plus 6 plus 6 la 2 plus... Și voi să vreți să vă dau răspunsul exact? Da, e cam așa trebuie. Adică cum se calculează 6 la 2013? Hai plecăm, ne facem peste oră și... Închidem lumina, și închidem lumina, nu? Camera și cu asta basta. Dacă ar fi să faci... A, acolo e 6 la 1. Da, 6 la 1. 6 la 1, aici, da? Da. Iar ăsta la poziție. Și înseamnă că sunt 2013. 6 la 0. Da. Asta poziție că sunt 6 la 0. Da, da. Și înseamnă că sunt 2013 de termen. Sunt 2013 și chiar 2014. Da, pentru că este a doua. Am mai făcut. Am mai făcut asta? Da, am mai făcut. Cu plus, dacă ar fi fost înmulțire, da, ar fi fost foarte ușor, nu? Că dacă ar fi fost înmulțire, dar nu am expoziție, 0, 1, 2 și 3. Dar așa cum chestia asta cu adunare la bază, nu-i treaba asta. Foarte, foarte micuț. E treaba foarte urât.
Nu-mi place deloc. A, dar nu o putem scrie pe 6 la 2. Ca 6 ori 6 poți să duci. Da. Să nu ne încălzești cu nimic. Da. Deci facem noi treaba asta, dar... Este ceva ascuns ce nu ne dă pe seama. Păi da, trebuie să fie ceva interesant, dar cum să ghicim, cum să facem? Știi ce am de gând să fac? Am să notez cu yes suma asta. Deci notăm cu yes, că e un rezultat pe care nu știu. Yes este egal așa, cu 1 plus 6 la 1 plus 6 la 2. Adică n-am mai lăsat 6 la 0. 1 am scris, nu? Cum era și da. Plus 6 la 3 plus așa mai departe, plus puncte, puncte. Plus 6 la puterea 2013. Cine ar fi în față aici? 2012. 6 la 2012. Da? Da. Ia să-i lăsăm pe aici amândoi. Da. Nu cred că merge primul cu ultimul. Nu mai merge jocul acela. Nu. Nu-i ca să mă dau. Da? Să mulțim totul cu un 6. Toată egalitatea asta cu un 6. De zice 6? Când văd 6 la bază. Da, avem și unul acolo. Dar 6 ori nu fac 6? Da? Deci mulțim cu 6 și suntem ca și dreapta. Zicem 6 ori să, 6 ori să, yes, este egal cu 6 ori 1, 6. E adevărat? Da. Sau să zicem 6 pe lângă ca să vadă toată lumea. 6 pe lângă. 1 plus 6 la 1, plus 6 la 2, plus 6 la 3, plus puncte, puncte, plus 6 la 2012, plus 6 la puterea 2013. Și închidem paranteza, da? Echivalent cu 6 yes este egal cu, și acum aplicăm distributivitatea. Nu? Mulțire față de adunare. 6 ori 1, 6. Vorbește, Ștefania. 6 ori 1, 6. Plus 6. 6. Plus 6 la 1. Și ori 6 ăsta care mulțim noi, face 6 la a doua. Că vezi, 6 la 1, ori 6 la 1, scopii baza, să adună exponenții. 1 și cu 1 fac 2. Da. Când noi mulțim cu 6 pe toți, dar vine 6 ori 6. 6 la 1 ori 6 la 1 face 6 la a doua. 6 la a doua plus. Plus 6 la a treia. Așa. 6 la a treia plus. Plus 6 la a patra. Plus și mai departe, plus puncte, puncte. 6 la. 6 la 2013. Da. Plus 6 la 2014. 2014. Acum e acum. Acum e acum. Dacă aș fi avut și unul la început aici, 1 plus 6, plus 6 la 1, plus 6 la 2, plus 6 la 3, până aici, ar fi fost suma asta de la, de-am avut-o la început. Da. Dar n-am fi 1. Păi... Deci, îmi trebuie un 1. Deci, dacă aș fi început 1 plus, n-am fi 1. Ce fac? Îl adun. Și în stânga, și în dreapta pe 1. Deci neexistând 1, el s-a pierdut prin înmulțirea cu 6. Da. Da? Când am mulțit cu 6, el a fost acolo, dar fiindcă am mulțit cu 6, l-am pierdut. Dar acum, și acum adunăm 1 în ambii membri. Deci plus 1 și în stânga egalului, și în dreapta egalului. Și va veni ce? Echivalent cu 1 plus, 1 plus 6 yes. 1 plus 6 yes. Este egal cu 1 plus 6, plus 6 la a doua, plus așa mai departe. 6 la a treia, cum vrei, 6 la a patra, dacă vrei să scrii. 6 la 2013 plus 1. 2013? Plus 1. De ce plus 1? Păi l-am pus pe 1. Păi ne-a spus că punem și în față și în spate. Păi l-am pus și în stânga și în dreapta. Adică la
Deci nu pur și în stânga, că atunci 2 de 2 aici, ce am făcut? 2 de 1 aici, nu. Ca să fie echilibru, egalul, să nu se strice, am pus 1 și în stânga și în dreapta. Da? Plus 6 la 2013, plus 6 la 2014, nu? Ia uitați-vă voi. Bucata asta până aici, cu cine am notat-o noi? 6 este iesul de sus. Da. Cu 1 și cu 6 la 3, 6 la 2, 6 la 3, este tocmai iesul. Deci asta toată este iesul. Și atunci egalitatea devine echivalentă cu? 6 ori. 1 plus 6 e. 1 plus 6 ori ies. Egal cu ies. Ies plus? 6 la 2014. Echivalent. Împărțim prin S. Scădem un S. Da, scădem un S. Scădem un S. Ne doresc un tot S. Da? Din ambii membri și rămâne 1 plus cât S? 1 plus S? 5. Că din 6 S, dacă scăd un S. Da? Da. Deci scădem din ambii 2, da? Da. Vine 5 S. Egal cu? Egal cu 2006 la 2014. 2014. 6 la 2014, nu? Și acum, scădem un 1, ca să rămână numai iesul în partea asta, scădem un 1 din ambii membri, și ne vine 5S, 5S, este egal cu? Egal cu 6 la 2014. Așa, 6 la 2014, minus 1. Minus 1, chiar. Minus 1, chiar asta. Poftim? Ce cu poți? Deci 5 este egal cu, și mai avem puțin. Da. 5 este egal 6 la puterea 2014 minus 1. Da. De unde rezultă că dacă 5 este atât, un singur ies, ies va fi egal, unul singur, înseamnă tot ăsta subpărțit la 5. Da. Deci va fi egal cu 6 la puterea 2014 minus 1 supra 5, că supra înseamnă împărțit, nu? De difracție. Deci supra 5. Și am aflat pe ies. Deci răspunsul este... La fix. La fix un găpul, da? Păi, da, ce... Da, ce perfect am fost, mă. Hai să mă uit o dată ca să nu... ideea... Care credeți că a fost ideea deșteaptă? Când nu iasă la flapie. Când l-am scos pe 6... 6 ori. Deci am mulțit cu 6 în ambii membri. Cred că acolo a fost momentul, da? Da. Deci, practic am notat cu ies suma care trebuia să o calculăm și am mulțit cu 6. Dar de ce n-am mulțit eu cu 5? Întrebare. Pentru că aveam 6 baza. Chiar dacă aveam 1 acolo, pentru că 6 ori 1 face 6. Fac 6 și cu 6 pentru că îndată ce mulțesc pe 6 la 2 cu 6 face 6 la 3. 6 la 3, 6 la 1 cu 6 face 6 la 2. Deci ăsta a fost motivul. N-am mulțit cu 5, că nu se legă deloc. Da? Deci e foarte tare. Dacă era cu 5, acum era cu 5. Și... Nu, dacă ar fi fost cu 5 la 1, 5 la 2, mulțeam cu 5 atunci. Da. Dacă ar fi fost cu 3, mulțeam cu 3. Deci baza care e acolo în lucru, aceea, cu aceea trebuie să mulțim. După aceea, primul moment a fost ideea de mulțit cu. Al doilea moment care v-a plăcut foarte mult. Tare, foarte mult. Deci după ce... Când am scăzut un S, adă 5. Nu, până acolo... Când am adunat da. Unul în ambii membri. Da. Deci adunăm pe unul în ambii membri aici. De ce l-am adunat eu pe unul în ambii membri? Uite aici când zic. Că vreau să pun în evidență iesul ăsta. Da. Da? Și nu iesul ăla îi lipsea unul. Tot era 6 la 1, 6 la 2, 6 la 3, până la 6 la 2013. Dar îi lipsea unul. Și atunci am adunat unul și în stânga și în dreapta unul. În ambii membri. Era S1 și celălalt era S2. Deci îți trebuia unul trebuia ca să-l completez pe ies, iesul avea și unul în componența sa. Și când am adunat pe unul, numai bine s-au liniștit. Și gata, sunt fericit. Totul până în zona asta, de la 1 până la 2006, la 2013, este completat iesul. Și atunci l-am zis, bine, te-am făcut fericit, toată bucata aceea e mulțumită, și acum am zis, 1 plus 6 ies, egal cu ies ăsta, plus 6 la, și scădem un ies din ambii membri ca să apară numai iesul și în final găsim pe ies egal cu 6 la 2014 minus 1, totul supra 5. Da? Foarte frumos ieșit.
Vă las eu acasă, vă gândiți cum găsiți suma următoare. Ia să vedem acasă, să calculați, este egal cu 1 plus 3 la 1, plus 3 la 2, plus 3 la 3, plus puncte, puncte, plus 3 la puterea 2015, anul nostru. Da? 3 la 2015. Da, acela a fost făcut în 2013, da? Da. Așa este. Și acum noi am făcut unul în 2015. Original. Da. Ce credeți că vom face în ambii membrii? Vom mulți cu 3. Mulți cu 3, sigur că da. E carte, carte în 2015. Da? Deci mulțim cu 3. Nu, dar ieșiți-o. Știți cum se întâmplă? Cartea e făcută în 2015, dar el când a fost gândit ieșit, s-a fost în 2013 atunci. De eu am avut o răcea. Așa. Vă las ca vouă cartea, mă terminați ieșit. Altceva? Arătați că 29 egal cu 2 la 2 plus 5 la 2. Să arătăm că 29... A, e gândit de era. Care că ăla care mi-a speriat tot. Da, atunci. Da, da. Avem 15 rânduri pentru A și pentru B. Da, că este... Au, deci arătați că 20 ne-i fac de la 2 și la 2, iar B arătați că nu vă văd. Dacă l-am uitat, vezi acum ce panică am văzut. 29 la 51. Se deci, poate scrie că o să mă de 2 păcate deci, perfect. Ce spune acum? Arătați că 29 egal cu 2 la 2 plus 5 la 2. Păi este adevărat. Da. 21 egal cu... De la 2, 4, 4 la 2, 4 plus 25, 5, 9. Da, e adevărat. Și ce? Da. Da. Am arătat asta, e ușor. Da. Și acum urmează greu. Și B. B. Arătați că 29 la 501 29 la 501 se poate scrie ca o sumă de două pătrate perfecte. Ha! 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 Facem o paranteză multimare. Ce se face acolo? Fii atent, dacă nu a ajuns așa, rămân aici. La mine e mai greu. Eu ultimul punct. Ce-ți face ție? E greu ăsta, da, într-adevăr. Dar trebuie să-l facem. Cum am făcut? Nu mai țin minte cum am făcut. Și aici, păi, da. Păi ce-o mai țin minte? Ia să poate găsești un caiet. Am găsit un caiet. De făcut, am făcut așa un model. Da, am făcut așa. E ăla care a fost dur de tot. Cu pe sau cu 29. Nu, când tu ai lipsit. A fost acel moment foarte greu când ai lipsit tu și eu... N-am știut să-l fac, m-am speriat. Și până la urmă n-am făcut, dar... Acum am uitat. Cum s-a uitat? Cum s-a uitat? Cum s-a uitat? Îți vine să râzi, e? Păi tot așa, de la mână până la gură. De la mână până la gură, așa cum spui tu, am uitat. Uitați să schimbați camera. Pentru că este aici ciclete, ciclete, nu găsesc. Hai, trebuie să găsești, că să știi că sunt camera dacă nu găsești. Am un pic. Asta-i viața. Așa-i viața? Așa-i viața. Am o singură șansă să găsești tu. Ai caietul la tine? Poate n-ai caietul la tine. Pe ăsta ai scris? Da, că n-avea. Trebuie să găsești, trebuie să găsești. Păi salvezi. Dar unde-i pagina aia? Ștefania, salvează-mă! Uite, e ușor acolo, trebuie să vezi. Am scris acolo, profesor, era un prof online, încurcături, nu știu ce. Am scris la comentarii.
Am ajuns la mâna ei. Și uite-ți dacă eu acum am făcut-o, camera deschisă, mă fac că mă caut și nu caut. Nu știu ce este. Păi, fetelor, ajutați-mă, mă! Da! Mă lăsați așa! Să strâng cacaie după tine, găsesc eu! Nu mă lăsați! Cum să nu fie, mă? Trebuie să fie! Pe alt caiet ai scris! Da, ăsta era! Da, ăla era! Fructificând chestia asta, de 29 egal cu 2 la 2 plus 5 la 2, dar nu mai găsesc niciunde erau exerciții. Dacă era 500, era mai ușor. Aha, am găsit. Verificați că 52 egal cu 3 la 3 plus 5 la 2. Așa voi arătați că numărul 52 la 601 se poate scrie ca 100. Mă, nu mă interesează așa. Ești, mă interesează cum l-am făcut. Rezolvarea mă interesează. Păi, și pagina. Pentru că nu asta îmi va frământă pe mine. De la 50. Stefania, trebuie să găsești caietul tău, nu găsești? Și ăsta e ultimul? Da. Pe mine să las catemul pentru acasă. Las catemul pentru acasă, că e cel mai bine. Nu? Cel mai bine. Dar hai să ne vedem totuși. Atunci cum mi-a venit în minte? Deci cum de-am avut atunci o idee frumoasă, acum nu mai aveam? 29 la 501. Poate să fie 29 la 500 ori 29. Mi-am venit altă idee. Nu-i bine așa? Deci eu pot să zic, egal cu 29 la 500 ori 29. Așa se face 501. Da. Practic, da. Corect, nu? Da. Și atunci, ca să ajung eu pe la 29 la 5, eu am pe 29 așa. Dacă mulțesc toată egalitatea asta cu 29 la 500, e o șmecherie tare interesantă. Deci, eu știm. Hai să plecăm așa. Știm că 29 egal cu 2 la a doua plus 5 la a doua. Deci 29 egal cu 2 la a doua plus 5 la a doua. Să mulțim egalitatea asta în ambii membri, și în stânga și în dreapta, cu 29 la 500. Și devine. Nu? Devine ce? Devine 29 la 500 ori 29. Deci 29 la 500 ori 29 este 29 la 1. Da, la 1, care faci 29 la 501, nu? Da. Egal cu 29 la 500 pe lângă dreapta. Că am zis că mulțim în ambii membri cu 29 la 500. Da. Pe lângă dreapta, care este 2 la 2 plus 5 la 2. Echivalentul. Și acum face 29 la 500 plus 1, face 29 la 501, egal cu 29 la 501, egal cu. Și aplicăm distributivitatea. Ce înseamnă? Înmulțim pe ăsta cu amândoi, da? Vine 29 la 500, ori 2 la a doua, plus 29 la 500, ori 5 la a doua. Și egal cu
29 la 500, mai pot scrie ca fiind 29 la 500, pot să zic că e de 2 ori 250. De 2 ori câte 250 fac 500? De 2 ori de câte 250. Adică 2 ori 250 nu fac 500? Da. E bine, nu? 250. 250 cu 250, deci fac 500. Deci pot să spun 29 la puterea 2 ori 250. 29 ori 2 la 250, ori 2 la a doua, plus 29 la puterea 2 ori 250, ori 5 la a doua. Echivalentul. Echivalentul. 29 la 501, 29 la 501, este egal cu, dacă e 29 la puterea 2 ori 250, nu poți scrie 29 la 250 tot la a doua? Da. Deci poți să scrii 29 la 250, totul la a doua, ori 2 la a doua. Plus, dincolo la fel poți să fac 2 la 250, totul la a doua, nu 2, 29. 29 la 250. Da. Ori 5 la a doua. Și egal cu. Echivalent cu. Echivalent cu. 29 la 501. 29 la 501. Egal cu. Faptul că ăsta e la a doua și ăsta e la a doua și produs. Nu poți să spun ăsta înmulțit totul la a doua? Da. Fiindcă e produs. Că dacă ar fi altul, n-aș avea voie să fac asta. Da? Deci așa pot să spun. 29 la 250 ori 2, totul la a doua. Plus. Este făcut perfect. Ai văzut că am ieșit. Deci ea le-ai făcut perfect. Asta, sigur. Plus 29 la 250 ori 5, totul la a doua. Ce este făcut perfect. Și iată că am scris pe numărul ăsta cu o sumă de două pătrate perfecte. Excelent. Am ieșit din încurcătură. Ce cât mi-a rămas? Da? Deci eram chiar stresat. Da, la început. Dar... am început așa. Ștefania mi-a pregătit de găsiță și a pregătit și strategia de acasă. Și a spus, lasă-i pruntă, profesor, că ce-o fac eu ție acum. Eu cu găsițul ăla care sigur l-ai uitat. Și l-am uitat să-l, da. Și mă fac caut prin caiet. Am să țin minte. Am să țin minte pagina asta. Da? Așa. Mai bine într-o poate, zi cu ele. Și poate acolo chiar nu mi-aduc aminte, nu? Da. Peste un an, ca să uitați. Peste o lună. Ați văzut? Nu, cred că vreo 3 săptămâni a fost discuția asta. Da. Cam așa, vreo 3 săptămâni. Și uitați-vă, într-adevăr, este foarte frumos. Ideea asta a fost minunată. Să mulțesc cu 29 la puterea 500, că eu aveam un 29. Da. Și 29 la 500 să scrii. Teza la... așa. Ia să vedem. Trecem... Cam toți s-au pe 10.